seara, suntem alături de domnul Alin Copândeanu, de la Tudor Personal Tailor. La ce părere aveți despre designul vestimentar din România? Pot spune că este în creștere. Nu a fost atât de dezvoltat până acum, dar se dezvoltă și în special tinerii doresc din ce în ce mai mult să intre în această zonă. Cât de mult credeți că este promovat designul românesc? Momentan nu sunt atât de multe resurse, deci fiecare își promovează colecțiile și creațiile așa cum poate. Nu există o susținere generală sau un mediu care să promoveze neapărat designul românesc, dar în câțiva ani o să se schimbe toate aceste lucruri. Ce sfaturi le puteți oferi tinerilor care sunt la început de carieră? Să nu-și piardă speranța, să muncească mult și în special să gândească mare, să nu mai gândească local. Fac câteva creații, le vând prietenilor și asta este tot. Să gândească în perspectivă, să gândească internațional. Care sunt recomandările dumneavoastră pentru bărbații din România? Recomandările, în special pe zona noastră, cea de modă clasică, în special costume și cămăși, sunt prezentate și în colecția de astăzi, pe care o să o lansăm astăzi. Practic, se schimbă un pic trendul și bărbații devin, la fel ca și doamnele, mult mai interesați de modul cum arată și cum se îmbrac. Sfaturile o să le oferim dacă ne vizitează, cu mare drag, în funcție de nevoile lor. Nu pot da niște sfaturi generale pentru că se dau foarte nișat, foarte punctual. În funcție de activitatea pe care o desfășoară, unde au nevoie de sfaturi, le putem oferi. Care sunt cele mai purtate culori anul acesta? Cele mai purtate sau culorile pe trend pot spune că sunt un violet deschis, culorile spre bleu, un blomaren spre bleu și culorile pământii, un bej, un maro deschis. Astea sunt un pic pe trend. Restul se păstrează cel puțin în moda clasică, ce a fost și până acum. Care sunt următoarele dumneavoastră proiecte? Noi, practic, la fiecare 6 luni lansăm o colecție și asta o să urmeze și în viitor. Iar la nivel de brand, Tudor Personal Tailor o să deschidă noi locații, o să deschidem anul acesta în Timișoara și, bineînțeles, o să intrăm în zona de online cu un magazin de comerț electronic. Mulțumim, o seară frumoasă în continuare! Mulțumesc, la fel și dumneavoastră!